facă măta casa asta așa frumoasă, o să se oprească toată lumea să uite la ea. Ia să vezi ce fină e. Dar dă mai tare de... Știi tu spaniolă? Te simți bine la noi la Vine? Da, am ce munci. Tu ce te uiți așa la mine, mă, nu? Hai, culcă-te. O să fii băia mare. Ba da. Nu închide. Ce veni așa de capul tău? Ce? Ai răbdare! Dani! Nu ierta. Copiii nu oftează.